Ceau, sunt Marlen, fatoane de la Sabori Urbane, iar astăzi venim către dumneavoastră cu torțe de cozonac bazate pe aceeași aluat, dar cu umpluturi diferite. Cozonacul Sabori Urbane, o rețetă, creată de mama mea din 4 alte rețete și o combinație. Cozonac pufos cu structură perfectă, care este un vis, nu se rupe. Nu gustă din el, că acum cu ruptul ca ruptul, dar să bagi în gură, că acolo se vede. Vedem, este cel cu nucă și cacao. E ușor, ca un caier, ca un norișor. E aromat, Bine copt. bine copt. Nu vă grăbiți, nu-l tăiați fierbinte, vă rog, lăsați-l 2-3 ore la răcorit, nu vă bateți joc de munca voastră. Și urmați rețeta într totul. Cu timp, cu dospire, cu tot. Cu tot. Așa că, dacă vreți și voi să veți așa ceva pe masă de sărbători, hai la treabă. Bun, haideți să vedem de ce avem nevoie în prima fază pentru aluatul, pentru cozonacul Sabori Urbane. Extra pufos, 700 grame de făină Manitoba cu 14% gluten, proteină. Merită să investiți acum pentru făină de acest gen, pentru că oricum restul ingredientelor nu sunt neapărat cele Se mai... găsește în supermarketurile mari, în Selgros, în Metro. Eu am acasă și pungă de 5 kg. Chiar dacă e mai scumpă decât făina normală, merită investiția, că restul ingredientelor și umpluturile sunt mult mai scumpe. Făina asta e special gândită pentru dospituri, va face o structură de gluten, o rețea fantastică și cu miezul ăla de cozonac care se desface în caiere. 150 de grame de lapte fierbinte, noi urmează să mergem cu el la înfierbântat. Da. 150 de grame de zahăr tos, 50 de grame de miere, 10 grame de drojdie uscate, deci cam un plic și jumătate. Sau proaspătă, sau câtă? 35 de grame de drojdie proaspătă. Da. Aici avem 150 de grame de gălbenușuri și un ou întreg. În mod normal ar fi cam vreo 6-7 gălbenușuri, dar mai bine le cântăriți, fiindcă e raportat la făină. 150 de grame de gălbenuși și valoarea corectă. 75 de grame de smântână groasă, cu minim 24% grăsime. Avem aici 3 plicuri de zahăr vanilat bourbon, sare, 14 grame. Aia cât înseamnă? 2%. Eu așa pun, ca la pâine. Acum, unora li se pare sărat, 1%, 7 grame. Măcar atât, da. Cel puțin 7 grame de sare, deci nu luăm cu 3 degete și prostii din alea, că nu are gust cozonacul. 150 de grame de unt, pe care noi, gras de 82%, pe care noi îl vom topi în aia vedem mai încolo, laptele. facem după metoda Iar buiei. aici avem zona de arome. Avem rom stro, din care vom pune în jur de 30 de mililitri. Face bine la luat. Și 9. Așa. Și vom folosi cojile de la 2 lămâi și o portocală. Perfect. Așa că revenim când începe distracția. Vom începe în primul rând prin a face un fel de maia. Vom pune zahărul și cu laptele într-o cratiță mai largă, pentru că acolo va trebui să ne încapă și niște făină. Așa. Și mergem pe foc. Și mergem pe foc cu ea. Până ajunge în clocot. Cât timp laptele este pe foc, vom pune și untul la topit ca să facem beurre noisette. Luăm cele 150 de grame, le punem într-o căticioară și mergem la foc mic. Adică beurre noisette, ce era? Unt caramelizat. Da, care dă cu particule maronii, care dă o aromă fenomenală cozonacului și asta este adiția rețetei străbunicii mele, buia. Cum luăm toată sarea, o pune peste gălbenușuri și le batem un pic. Se vor îngroșa, nu neapărat culoare, că sarea nu intensifică culori. Gălbenușurile ori portocalii de la început ori nu. Dar o să vezi că toată papara aia ce amesteci tu acum acolo, pune și eu întreg, se va îngroșa, pentru că sarea scoate apa din țesuturi. Și să devină mai cremoasă dacă lăsăm așa deoparte compoziția. Laptele cu zahărul la fiert, iar acum vom pune 4 linguri. Cu vârf, din făina cântărită, din alea 700, deci nu plus. Pune, nu sta să le presari. Și pune-te și amestecă viguros după aia. 4, 5, nu contează câte poți. Da, dă-i și amestecă. Acum făina aia se opărește. Este ca un fel de sos beșamel, pe care îl lăsăm acolo deoparte. Făina asta opărită dă o finețe deosebită a luatului. Și să nu avem cocoloașe. Mai pune făina. 4, 5, 6 linguri. Că oricum punem din cantitatea cântărită. Da, cântărită, nu în plus. Amestecăm și atunci desfacem bine de tot cocoloașele. Nu, freacă acum bine să se ducă pe pereții vasului, dacă mai trebuie mai pune făină. Oricum la frământare se vor desface cocoloașe dacă sunt. Nu trebuie dat prin sită. Și o lași să se răcorească un pic, să fie suportabilă la deget, adică călduță. O lăsăm deoparte. Untul s-a topit, dar nu ne oprim aici. Cu el trebuie să se caramelizeze, să devină maro roșcat.
În timpul acestui proces de clarificare se va evapora apa și uite cum deja proteinele din lapte încep să se caramelizeze, să devină roșcate. Uite cum se închide la culoare. Nu-l facem negru, că nu e bun nici negru, ci doar de culoarea coniacului. Și începe imediat să-și schimbe gustul și aroma. Miroase deja alune prăjite, alune de pădure. Nu degeaba zice beurre noisette. Uite ce fain. Și tot timpul dăm spuma la o parte ca să vedem ce-i de desubt, să nu ne fure peisajul. Mai, încă un pic. Ce chestie de secunde. L-am transferat în altceva. Și acum se va răcori. Uite. Așa trebuie să fie, cu maro. Nu-i negru, e maro. După ce ajunge la temperatura camerei, o să intre în aluatul de cozonac și particulele alea maro vor da un gust fenomenal. Și rețetă franțuzească. Acum mai amestecăm în maiaua noastră până se mai răcorește, pentru că altfel riscăm să omorăm drojdia. Ca să recapitulăm, am pus aici 130 de ml de lapte și cu 120 de grame de făină. Mai tot amestecăm până se mai răcorește, până când putem să punem și drojdia care stă la activat. Am echipat robotul cu cârligul pentru aluaturi și ca să mai grăbim un pic procesul, punem maiaua în bol. O procesăm un pic, o învârtim acolo, că imediat se răcorește. Totul să nu opărim drojdia. De ce fain, ca un patașu, pentru că e luat de eclair și de șu, de crem. Așa, și dăm un pic. Așa, viteză medie, să se răcorească. Învârte ceva. Acum punem drojdia. Uite ce fain, ți s-o hidratat, ce cremă e acolo. Tot să dai jos de acolo cu degețelul. Tot, că fiecare gram de drojdie ne trebuie. Acum adăugăm mierea. Smântâna groasă. Da. Așa, și Vanilia. vanilia. Deocamdată atât punem. Îi dăm o amestecare așa lejeră. Da, Viteza cât să 3-4. se combine. Timp în care ne ocupăm de cojile citricelor pe care trebuie să le radem. Asta acum am dat un pic cât să se amestece cât de cât. Maiaua cu drojdie și cu restul. Iar acum începem să radem cojile pentru cojile citricelor. 2 lămâi, o portocală în strat subțire, să nu ajungem la partea albă, Da. care e amară. Știi deja tu asta. Bun, acum vom adăuga ouăle. Gălbenușele și Gălbenușul, ouă frecate cu sare, pe toate, dă-le drumul. Curăță exemplar castronul. Uite cum s-a îngroșat, vezi că deci e cremoasă compoziția de la sare. Toată coaja de citrice, ce bine miroase. Lemnul și portocala rasă, grozavă. No, dă-i cu romul. Ne folosim ștro austriac, e perfect. Poate fi orice alt rom tip Jamaica, cum era pe vremuri, rom brun. Așa. Dă un pic să se amestece tot ce e acolo, așa, 30 de secunde. Și până punem făina. Dă-i. Așa. Acum punem restul de făină Manitoba. În total 700, în care am folosit deja la Maia. Tot. Bun. Prima etapă de frământare, 10 minute, viteză media. Nu dar nici foarte tare de început, că să nu zboară peste tot și oricum cu paleta asta nu... Era să va fi prima noastră rundă de frământat de 10 minute. După care 5 minute pauză. Căratul trebuie să odihnească între runde. Bun, a trecut prima rundă de 10 minute de frământat, iar acum îl lăsăm să stea așa 5 minute. Sunt foarte importanți timpii ăștia, recomandăm să vă puneți chiar cronometru pe telefon. Bun, au trecut cele 5 minute, iar acum intrăm în a doua etapă de frământări și vom adăuga treptat untul. Îl punem pe tot în tura asta. Apropo, ce a rămas aici maro nu este mizerie, deci nu vă puneți să-l strecurați. Face parte din gustul și tot motivul pentru care am pus untul la topit. Ne apropiem acum și de finalul cea a doua etape de frământare de 10 minute. Am pus tot untul în runda asta, iar acum lăsăm aluatul un pic la odihnit, iarăși 10 minute. S-a terminat și ultima tură de frământat, tura 3. Tot 10 minute. Tot 10 minute. Iar acum vom scoate aluatul de aici, uitați ce
ținută faină are. Avem aici o tavă unsă cu ulei în care vom face stretch and fold-ul aluatului. Adică întindere și pliere, Întindere să și vorbim pe pliere. românește. Așa, ne ungem mâinile cu uleiul din tavă. La platizăm, cât tava de mare, cât poți, trage-l și întinde. Se a luat mai tare decât de obicei. O hidratare mai mică. Și acum, 3 mire laterale peste cea din mijloc. Prima, Așa. a doua, sus, jos. Așa și așa. Și îl întoarcem pachetul cu partea fină în sus. Îl acoperim Îl acoperim. folie, adică să acoperim cu într-o pungă. Băgăm toată tava și îl lăsăm 45 de minute. Prima dospire. Pe urmă mai facem un set de împăturări și alte 45 de minute. Deci în total 45 cu 45. Bun, au trecut faza noastră de 45 de minute între întindere și pliere. Acum vine runda a doua. Din câte vedeți, am ținut toată tava într-o pungă mai mare. O vom scoate de aici. Încă ținem punga, fiindcă ne mai trebuie încă o dată pentru următoarea rundă. Uitați ce fain a și crescut un pic. Îl întoarcem invers, întotdeauna fața fină în jos. Ne mai ungem și pe mâini. Nu mai exagerăm, că el are destul o grăsime. Ne întoarcem? Da, dar îl întorci. Da. Flip. Așa, așa cum Așa. îl apăsăm Îl apăsăm. și încă o dată îl pliem, ca prima dată. 1, 2, Și iar sus, jos și sus și jos. Și îl întoarcem. exact. Și Înapoi îl în punem pungă. înapoi în pungă. 45 de minute. Exact. Acum haideți să vedem de ce avem nevoie pentru această umplutură de Nucă, calculată Nucă. pentru una bucată cozonac. Da, deci Da? Dacă e- doriți 2, dublați. avem 225 de grame de miez de nucă măcinat. Nu am prăjit înainte nimic, Nu, deci crud. 10 grame cacao pudră, 120 de grame de lapte și 120 de grame de zahăr, un plic de zahăr vanilat, un praf de sare, 70 de grame de merișoare în cazul nostru, dar de obicei se folosesc stafide, puse la înmuiat în suc de portocală și lichior de portocale Cointreau. Sau Grand Marnier am pus noi, sau un rom stro. Da. Ne avem acolo pentru ambii cozonaci, că al doilea o să aibă nevoie și el de merișoare și coaja de portocale, tot Coaja de așa, în portocale. cantitate mai mare aici, dar nu folosim numai o parte. Câtă punem? Aici punem 30 de grame din Perfect. tot ce am pregătit. Bun, vom începe prin a pune laptele la fiert împreună cu zahărul. Începem întâi prin a amesteca componentele uscate. Punem nuca, vanilia, cacao și un praf de sare. Și de ce e bine așa? Pentru că nu face cacao cocoloașă. Ia vezi ce fain să amestecă pe uscat. Și cu untel amestecăm pe uscat. Frumos, elegant, științific, logic. Și acum se aduce mama laptele care clocotește împreună cu zahărul, laptele îndulcit. Asta este umplutura opărită de nucă. Noi numai așa facem, niciodată nu facem cu albușuri, că este aspră. Asta e nevoie să aibă cremozitate și o să-ți o dă hidratarea oferită de lapte din nucă. Aici avem laptele fierbinte. Cu zahărul care s-a dizolvat, toarnă-l rapid, nu mai pierde vremea, scoate telul că nu mai folosim la nimic. Și amestecăm. Începem să avem O cremă, cum zice lumea, cremă de nucă, eu zic umplutură de nucă. E exact umplutura de la Baigli, numai că acolo nu punem cacao și să știi că nici maică mea bunăta nu pune, nu-i place. Noi o punem, știi de ce, ca să se vadă, să devină umplutura vizibilă. Da. Dar îi se pare că schimbă gustul. Și uitați că, pentru că am amestecat toate ingredientele uscate la început, nu avem cocoloașe. Perfect. E gata, am rezolvat-o în un minut, sub un minut. Și da, o facem un pic în avans ca să aibă timp să se răcorească. Cojile de portocală și merișoarele vor fi presărate direct peste ea când umplem cozonace, știi? Deci nu le punem în umplutură. Deci aici avem brigada pentru unul dintre cei doi cozonaci. Cozonaci, lăsăm deoparte. Tăiem rahatul pentru putura de cozonac. Da, al doilea cozonac din șarja 0 o să fie umplut cu rahat, cu ciocolată și am zis că punem coși de portocală confiate și merișoare sau stafide ținute în rom sau în lichior de portocale. Și ce am ales în mod special ca să se vadă frumos, rahat verde și roșu. Și ăla galben e foarte gustos, dar nu se vede în secțiune. Și cât avem? 200 de grame? 200 de grame. Pentru umplutura celui de-al doilea cozonac vom avea nevoie de 130 de grame de stafide sau în cazul nostru merișoare puse la înmuiat în suc de portocale cu 20 de ml de lichior de portocale fiind Cointreau sau Grand Marnier sau dacă doriți să fie alcoolul prom sau coniac. Noi aici avem mai multe pentru că folosim și la umplutura celuilalt
cozonacul un picuț din ele. Apoi aici avem coajă de portocală confiată, din care vom folosi 60 de grame. Din nou, ce rămâne de aici va merge la plutura celuilalt cozonac. Avem aici 200 de grame de rahat, tăiat cu bulețe, roșu și verde și 150 de grame de picături de ciocolată. Am mai trecut 45 de minute când ne pregătim de porționarea aluatului, pentru că am spus că vom face 2 cozonaci. Da. Așa că am pregătit aici un cântar și cu un bol în care să încapă. Da. 1 kg și 545 de grame. 375 pasul, porția. Adu la 0, faci tara, scoate 375 de acolo. Și vezi să-ți afișeze minus 375. 374. E perfect. Bun. Bun. Lasă-l deoparte, următorul. Așa cărnos, fain. Aici e și făina. Făina Clar. Manitoba, normal. Bun. Ultimul 2 încă o dată. Le-am împărțit în 4 părți egale, iar acum le lăsăm un picuț. Și acum iei prima bucată pe care o dorești tu. Deci cam așa ajunge? E perfect. Bun. O pui pe masă, o aplatizezi întâi, adu deasupra. Așa. Brânzoaică, da, plic. Așa, așa, Așa. și încă o dată. Încă o dată. Toate Așa. colțurile create nou și alea vin spre mijloc. Așa. Strângem bine ca la ciupercă, să fie, cum am făcut la pâine. Răsucim cu fața în jos și tragem spre noi, să-i dăm formă de bul. Deci, vedeți, mai bine nu ungeți toată masa, ci numai parte și dacă... Trebuie să adere un pic. Deci am format niște micuțe Chifle. pe care le vom pune tava tot cu ele iarăși în pungă pentru 15 minute 15 relax. minute ca să se odihnească. Exact. Și revenim. Revenim cu umplerea. A trecut sfertul de oră după ce am modelat în chifluțe aluatul. Scoatem măunea și acoperele pe restul. Vai, ce s-a umflat iară. Asta crezi că acum nebunește. Întoarce-o. Așa. Așa. Iar cu sucitorul începem să... O întindem. Tu trebuie să obții o fâșie de 50 pe 15. Deci de 3 ori mai lungă decât lata. Da, ajunge, nu foarte subțire. Așa. Mai uităm cu un picuț aici. Și cam așa. Și îmi dai trebuie să așa fie cu forma. sucitorul sus și jos ca să fie drept. Așa, și acolo dacă vezi că s-a îngroșat, dai de sus iară să mai subțiezi. E bine, Primul cam așa braț trebuie al să fie. primului cozonac. Da. Ce-am zis? Din castronul cu cremă de nucă, opărită cu lapte și Da. vanilie, jumate. Da, am împărțit În două, jumătate ochi. No, scoate de acolo jumate vizual. și nu pune într-un singur loc. Da, puneți mai Pui multe. umplutura în mai multe grămăjoare și pe urmă cu o spatulă o întinzi în strat uniform. Să nu fie fierbinte, la noi chiar la temperatura Da. camerei să răci bine. Mișcări scurte. Așa. Lași o singură bordură spre mine, cât tu de acolo o să rulezi. Și acolo mergi până în buză, lângă tine, pe latura ta. Da, așa arată o foaie unsă corect. Cu umplutură. Deci e foarte prietenoasă, e cremoasă. Da. Nu e din aia care se rupe în bucăți, că am pățit că am făcut mai seacă umplutura și atunci era cam bucățele. Și acum venim cu jumătate din coaja de portocală și jumătate din stafide sau merișoarele ținute în lichior și scurse apoi și în suc de portocală. Și jumătate din coaja de portocală. Împart în două din start. Sunt micile surprize din umplutura de nucă. Nu facem așa numai umplutură simplă de nucă, că nu merge așa. Variantă de lux. Micile detalii care fac diferența, de-aia rețetele Savori Urbane sunt atât de iubite de cititori. Că au ceva în plus tot timpul. No, și acum cu curaj. Dă-i. Cu palmele. Rulezi și vii până în față. Așa, asta e mișcarea. Cu podul palmelor. Perfect. N-ai ce să greșești. Vezi, de-aia ți-am zis să-ți lași un centimetru liber acolo ca să poți să nu-ți curvă umplutura. Tot. Vino până peste cap, încă jumătate de tură. Așa. La fel facem tura 2. Și ăsta e al doilea braț al primului cozonac. Trage-l un pic să fie la fel de lung ca celălalt, întinde. Nu are nimic, că uite ce elastic e. Bun, a venit cu hârtia de copt, am pus primul braț așa, iar pe al doilea îl vom pune în Cruce. cruce. Și acum împletim, e cel mai simplu. Așa. Împletim. Încă o dată. Bun. Și acolo îi strângi un pic capetele, le bagi de desubt. Da, și dincolo, e cea mai simplă metodă de împletire a unui cozonac, cum vă arată Marlena acum. Perfect. Și iară, de desubt. Dar strânge-le cu degetele acolo, nu sta, vezi că învieți un pic de cremă. Bun. Și ca să nu ne chinuim cu tava tapetată, ia cu hârtie de copt și să introducem pe acolo cozonacul în hârtia de copt, o mutăm exact cu totul, cu cozonacul tot. Îl ridici și îl bagi în tavă și îl îndeși la capete. Așa și așa.
Și acum îți dau Numărul foarfecă, unu. ăsta e primul cozonac. Și colțuri și tot, să fie la nivel. Și asta ca să știm că e cel cu nucă, îl acoperim cu căscuța roșie. Și îl lăsăm la dospit cel puțin o oră. Trecem la al doilea. Bun. Iar acum continuăm cu al doilea cozonac. Am de aici, să vezi că tot mai mare, uitați. Uite ce faină, închideți să nu se usuce. Tot așa, fâșie de 50 pe 15 și o umpli cu, ce umplem? Rahat? Rahat, ciocolată, coajă de portocală și merișoare Sau stăpâne. îmbătate. Știi care e chestia? Că eu am verificat-o pe niște muffinuri. Ea, în momentul când e fierbinte, îi moale ciocolata asta termostabilă, dar nu se deformează. Dacă se răcește, rămâne tot picătură, știi? O chestie faină. Și eu zic că e ok. E perfect. Jumătate din rahat, jumătate din aia, jumătate din aia. Mai împărțim. Vedem pe unde mai trebuie. Aici mai merge un pic de roșu. Aici punem mai multe pentru că sunt staruri în această combinație. Totuși lăsăm o bordură imaginară. Asta va fi așa un cozonac foarte loaded, foarte încărcat. La fel procedăm și cu portocalele. Ciocolata. Ca și la celălalt, începem să-l rulăm. Podul palmei. Cumva, doar mai lungim un pic. Și avem prima. Și procedăm identic și cu ultima noastră bucată, adică al doilea braț cozonacului. După ce am făcut ambele coarde, le-am pus iarăși în X pe hârtia de copt, le împletim, mai apoi să le Punem în tavă, cu tot cu hârtia de copt. Da. Ce important e să fie cusătura de desubt, știi? Să nu-ți apară zona aia deasupra. Bun. Pui tava, hamacul și la fel. Acum avem cei doi cozonaci formați, dar încă nedospiți, pentru că vom dospi la temperatura camerei. Eu vom da cu foarte puțin apă ca să nu se usuce. Dacă aveți sticlă cu pulverizator, folosiți-o pe aia. Aici e mai Delicat bine. să nu se rupă aluatul. Așa, da. Și pe aluatul și ungi și stropești. O variantă bună de dospire ar fi cuptorul nepornit, doar cu becul aprins. Cuptorul electric. Beculețul ăla dă o căldură bună. Se fac un 27-30 de grade, aproape ca un dospitor. Luăm căscuțele Asta era cu nucă. și le facem freza. Le facem freză, da. Trimitem la dospit. Și le punem un pic mai larg sus, să aibă boltă. Da, să aibă Să aibă loc. unde să crească, așa că mai sus, mai sus. A, așa, să fie Cât de sus, bufante. dar să stea totuși. I-am lăsat la frigider 15 ore trecut. Da. Nu trebuie neapărat atât. Peste noapte e ok și așa. N-am ales metoda asta pentru că a trebuit să terminăm mai repede. Și este benefică pentru aluat. Să știți că dospirea lentă la rece e mult mai bună decât aia rapidă, nu? Și acum să vezi, arată-le de jos foliile și să vadă spectatorii că Au crescut totuși. pietroaie. Da. Iar acum vom trece prin dospire forțată Așa. într-un cuptor închis cu o tavă separată cu apă. Pe fundul Pregătită. cuptorului, deci cuptorul este nepornit, pe fundul lui punem o tavă în care turnăm cam 1 litru și un pic de apă clocotită și pe grilaj, că am pus la mijlocul cuptorului, punem aceste două forme așa cum sunt. Și cât îi lăsăm? 45 de 45 minute. minute. Și revenim. Bun, am scos cozonacii de la dospit, i-am lăsat o oră. O oră ori stat în aburul ăla bun. Iar Uite ce apoi, fain. după ce am scos, am dat drumul la cuptor la 180 de grade cu Ventilație, căldură sus și căldură jos. sus și jos. Și șina, aia, grilajul l-am mutat pe șina cea mai de jos acum. Iar acum ne pregătim să îi ungem cu niște ou bătut cu sare, Un praf de sare. praf de sare și să Îi decorăm. decorăm. Na, lucrăm cu pensulă moale, cu mare grijă, Da. că acum deja sunt fragili. Fiecare buclă și te bagi bine și pe lângă hârtia de copt, dar fără să-i deranjezi. O grijă, fiindcă acum nu mai sunt așa de tari, ca cum au fost Păi nu când mai i-am sunt scos deloc, deloc, acum dar sunt ca o moi, budincă da. tremurătoare. Ori dospit fain de tot. Ca să fiți și mai sigur că dați pe tot pe unde trebuie, trageți un pic de hârtie Da. în locuri și în toate crăpăturile Și pe și lângă. zonele și pe lângă și aici. mai Pentru ales că aici. ei cresc mult la copt și atunci se ridică partea unsă și se vede partea neunsă, știi? În patiseriile franțuzești se folosește pulverizator, dar nu la genul ăsta de cozonac, ci la produse care se coc în tavă, știi? Croissant sau așa, pui în pulverizator și sufli ou pe el, foarte mișto.
Bun, iar acum ca să îi decorăm pentru acest cozonac avem aici zahăr de ăsta decorativ. Vă arătăm și pachetul, că se găsește și la noi. Hagelzucker zice. Eu ăsta din Kaufland l-am luat. Zahăr decorativ care nu se topește la cuptor. O să vedeți că așa o să rămână. Decorez cu el turtă dulce, tot felul. Încă un pic pe aia, bucla mică și gata. Bun, iar la cel cu nuca vom pune tot câte 3, e pe bucățile mai mici, Pe buclele mai mici, de 2. Deci luăm așa. Ele stau lipite cu ou. Dar asta e absolut opțional. Să știți că puteți băga cozonacii la copt fără să-i decorați cu nucă și cu zahăr din ăla. În niciun caz, vă rog mult, nu-i presărați cu zahăr tos, arată groaznic după cocere. No, acum la cuptor, 10 minute la 180 de grade, pe urmă reducem focul la 170 sau căldura, nu deschidem cuptorul și așa trebuie să stea o oră la. După 30 de minute de cocere, putem să-i acoperim cu hârtie de copt sau cu folie de aluminiu și chiar trebuie, pentru că se vor, da, și atunci întoarcem tăvile între ele. Deci cozonacii au copt o oră, într-o primă rundă de 12 minute la 180. 180, apoi 170, da, redus. după 30 de minute am întors și am și acoperit cu folie. I-am lăsat la 170, puteți și 160, dar o oră trebuie să stea pe ceas. No, ridică foliile. Aia poți să le iei cu mâna, că s-o răcit instant. Când le scos din cuptor foliile. Așa. Și al doilea, cu rahat. Uai, ce fain! Super! No, acum Marli pune foliile deoparte. Am pregătit grilaj cu cârpă. Iei frumos cozonacul, îl iei pe primul. Știi tu, îl pui într-o parte. Așa. Și acum te ajuți. Perfect iese. Imediat îi dai jos hârtia de copt. Și întorci să vadă lumea cât e de fain copt și pe dos. Întoarce-te tot cu hârtie. Așa îl vei lăsa oricum pe lung la țuț. Păstrăm hârtiile, păstrăm formele, că după răcirea completă, adică peste vreo 3 ore, o să-i punem înapoi în aceleași forme cu aceleași hârtii. Tot așa. Foarte ușor iese. Țac. Ține-te de hârtie și trage-i forma. Așa. Igienice 5 minute, ne întoarcem pe parte pe cealaltă, numai pe lateral îi ținem. Și trebuie după jumătate de oră, din 10 în 10 minute. Da. De ce? Ca să nu se teșească. În timpul răcorii cozonacilor, vom întoarce de pe parte pe alta. Mai exact, pe stânga, pe dreapta, sau de pe dreapta, pe stânga. Cozonacii s-au răcit 3 ore. Poți să pui în picioare acum. Să vedem frumos. Îi aliniem. Altul. Bun. Haideți să luăm pe primul, cel de nucă. Uai, ce fain. Doamnelor și domnilor, Caiere. nu că așa ceva numai la noi mai vedeți. Întoarce să vadă, uite acolo miez. Puf. Uite acolo a luat. Structură parcă panetone. Asta înseamnă un cozonac savori urbane, lucrat, după o rețetă proprie, creată de mine, combinând vreo 4 alte rețete. Iar cum să nu vi se pare că dacă arată așa e sunt tari, și nu fiindcă dacă nu erau așa fain rumeniți se apară, nu erau așa înăuntru. Uitați cum se rupe. Uite aici cum se desface. Superb. Uite. Cam poveste. Uite aici ce firez în el. Mi-e milă să fac chestia asta, dar numai așa îl puteți vedea. Uite aici fibrele. Haideți să vedem. Și al doilea cozonac, cel cu rahat. O rahat, ciocolată și fructe confiată. Exact la fel. Uite acolo cum merg fibrele. Exact. Hai să tăiem și în el câteva Ori felii. suntem savori urbane, ori nu suntem. Suntem mai lipicios, aici e problemă cu tăiatul, știu, din cauza bucăților de rahat, dar te vei descurca. Uai, ce fain e mai încolo. Mai arată odată secțiunea. Uite acolo caiere. Perfect copt. Și cu structură. Asta înseamnă stretch and fold, acele serii de plieri și De dospire. și dospirea la rece. Dar având în vedere că sunt niște cozonaci plini de umplutură, așa cum ar trebui și trebuie Exact, să fie, nu-i pită goală. atunci îi și tăiem totuși cu grijă. Și se vede că-s bine copți, au stat o oră la cuptor, culoarea exterioară e cum trebuie și miezul este fantastic, caier de lână. Uite acolo. Uite. Firele. Iată că am ajuns și la finalul acestei rețete. Avem aici 2 cozonaci superbi, unul cu nucă, cacao și merișoare, coși de portocale, iar celălalt cu rahat, cu ciocolată, cu merișoare și evident și cu coși confiate de portocală. Cozonacul savori urbane. Rețeta perfectă. Este o rețetă mamei mele, prin care a combinat de fapt
mai multe, 4. 4 rețete am combinat. Dacă îi faceți în perioada sărbătorilor, sărbători fericite. Aveți răbdare să se răcorească. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, un share, să ne spuneți în comentarii cum v-au ieșit și să ne revedem bine și la următoarea rețetă. Ciao!